Zaiarchi, un nume iconic în pescuitul la crab, dar și un loc greu încercat de virusul care a afectat populația de crab în 2024. Informațiile sunt contradictorii. Unii spun că nu mai este ce a fost, alții că încă se prinde bine. Am revenit aici pentru o partidă de 4 zile ca să văd ce pește a mai rămas. Ca de obicei, locurile bune nu sunt libere niciodată. 7 unde am mai pescuit deja, nu e cel mai bun, dar asta este. Se egalăm partida trecută. Da. Eu zic că jos pui podul, nu? Exact așa era și când am fost. Exact așa a fost, Când da. am fost în 2022. 2022 a fost, da. Exact atâta era. Da. Mai erau mai multe iarbă. Era, Țin minte da. ce Era pun de mai iarbă mult era. stuf sau nici nu mai știu Da, ce era. Exact. Alge au fost multe în apă. Da. Hai să ne Să ne instalăm. instalăm. Instalarea taberei a durat destul de mult, chiar mai mult decât mă așteptam. Obosit după drum, abia spre seară am reușit să pun totul la punct. Fără nadă, să fie un pescuit de test în noaptea asta, puțin obosit după drum, să băgăm bețele așa, pe sec. Poate o stropeală de bile cu cobra, dar mai mult nu să fie decât pur și simplu așa, un test, să vedem ce avem, dacă avem ceva în fața noastră. O bilă mare de 24, una de 22 și una de 18. Dar prima zi nu este despre capturi. E despre a descoperi locul, a simți lacul și a pregăti totul pentru ce urmează. Pentru că adevăratul pescuit, cel ce deține totul, începe abia mâine. Un motiv pentru care am ales locul ăsta, standul 7, apropo, azi noapte am pur și simplu am băgat bețele, am avut, cred că s-a atins ceva de fir, că nu cred că a fost pește și am avut o trăsătură. S-a și văzut că a fost trăsătură pentru că mi-a fost ieșit din plumb ăsta s-a dezgățat. Să pescuiesc constant, care l-am mai pescuit pentru că n-am mult timp să-mi dau seama ce se întâmplă aici. Și cumva standul ăsta, dacă vă uitați pe canalul meu, prima partidă care am făcut a fost aici. Am rămas așa cu impresia că nu am pescuit tot ce trebuie de aici. Am prins doar în ultima zi bine și mi s-a părut că am greșit cum am pescuit de la început. Și așa că acum am început să verific încă o dată dacă e ceea ce știam eu, dar aia trebuie să fie. Apa e destul de mică, dacă am dat a fost și când am fost în 2022. Așa au fost și atunci apa. Poate un pic mai mare. 3. Și ceva. Configurația standului mi era deja cunoscută din partida trecută, așa că 110 metri o să fie distanța de pescuit. Acolo e un platou 105, adică el vine în sus și eu o să pescuiesc cumva pe căderea platoului. El se ridică în sus și așa o să pescuiesc pe căderea de platou. Toate 3 bețele? Da, păi așa. După ce am măsurat distanța, îmi bag bețele astea, dar să le bag în stânga ca să nu mă deranjeze când dau cu scombul, pentru că o să am foarte mult de spombuit astăzi. După ce bag o găleată cu scombul, atunci o să-mi bag și bețele pe locul respectiv. O să le pun în stânga să văd dacă este ceva pește aici, în zona stângă, care ar fi grădinița, cum ar fi așa. Da, și în funcție de asta vedem ce reușit să prindem. Deci am aici un setup de marker, să zicem așa. Folosesc un plumb din acesta care îmi și indică dacă sunt mizerii pe fund, pentru că aduce mizeriile înapoi. Și după aceea markerul vine legat în spate. Și acum ideea de bază e în felul următor, el zboară așa. Asta e plumbul care merge în față. Când ajunge pe fund, să și vede pe el. Când ajunge pe fund, eu o să încep să-i dau drumul la fir și atunci el se va ridica în sus. Haideți să vă arăt cum funcționează. Mai testăm o dată adâncimea pe acolo. După ce am lansat, încep să dau drumul la fir. 1. Firul se va ridica. 2. 3.
3. Patru. 5. Îl vezi? Da. Nu știu dacă se vede. Deci acolo adâncimea apei este în jur de 5 metri. Un amestec de alune tigrate și porumb. Nu nădesc la întâmplare, ci construiesc pas cu pas un loc care trebuie să țină peștele în zonă. Ritmul, cantitatea și precizia fac diferența. De aici înainte, totul depinde de cum va răspunde lacul. Pot să zic că asta e prima seară în care pescuim. Am încercat să construiesc un pad în adă. Am introdus în apă 3 găleți de 10 litri. Apropo, am și cronometrat să văd cât îți ia o găleată cu spom Midi-X, adică cu acest spom. Se introduce o astfel de găleată de 10 litri, îți ia aproximativ o oră. La cum nădesc eu, nu mă grăbesc, nădesc fără pauze, o pauză mică de hidratare și mi-a luat o oră. Acum, poate unii dintre voi o să se gândească din ce cauză să nădești atâta dacă nu ai nicio trăsătură. Pe această baltă, în opinia mea, dar nu numai în opinia mea, din ce am discutat și cu alți pescari, locurile astea, se și vede insula, peștii ziua, din ce am observat, eu stau în zona insulei. Noaptea pleacă de la insulă și vin spre coada lacului. Și atunci ei circulă în bancuri mari și ideea de bază ar fi să-i oprești acolo pe nata ta cât mai mult și atunci să ai trăsături. Am observat asta și când am fost dincolo pe standul 2 și când am mai fost aici pe standul 7, am nădit foarte mult, n-am avut trăsături în timpul zilei, dar noapte când au venit, s-au și văzut pește azi noapte. Și azi dimineața, seară și azi dimineața s-au văzut, erau aici, acum nu s-a mai văzut nimic. Ei în teorie pleacă de acolo, vin aici, se opresc în locurile în care găsesc mâncare, îți mănâncă tot ce e de mâncat acolo, imediat rapid termină ce ai tu acolo, nu e mare filozofie și ea de bază ar fi să ai cât mai mult. Mulți fac partide aici, partide destul de lungi. O săptămână, 2 săptămâni, 10 zile. Și ideea acestor partide ar fi și să-ți ofere șansă să prinzi mai mulți pești și să îi obișnuiești peștii pe într-un anumit loc. Eu mă duc aminte când am fost pe standul 2, în ultima zi mi s-a părut că am prins cel mai bine, pentru că ei s-au obișnuit deja în locul în care să vină și veneau direct acolo când veneau seara. Cam asta e teoria din spate. Așa că încerci să introduci cât mai multă nadă, să ai acolo cât mai multă nadă și în ideea când ei vin, tu reușești să ai 5-10 trăsături, după aia ei pleacă la următor. Cam asta e. Cam asta e ideea din spatele năditului Păjejarchi. Cel puțin ăsta era lacul înainte de pandemia peștilor, înainte de virus. Standurile bune, ăsta din punctul meu de vedere e un stand, hai să nu zic foarte slab, dar slab. Foarte slab l-aș considera standul 1, ăla de lângă standul 1 l-aș considera slab. Sunt câteva pești prin colțuri, 6 care sunt slabe să zicem, 14A, dar ăsta e un stand slab, adică de-aia e și liber, că nu-l dorește nimeni, de-aia l-am prins de fiecare dată. Standurile bune, cu cât ai insula mai în față, cu atât e un stand mai bun pe acest lac din punctul meu de vedere. Repet, mă dau cu părerea din ce am obținut ca și informații de pe internet, precum și din ce am discutat cu alți pescari și ce am văzut eu aici la fața locului. Și ce se cere. Și așa era lacul cel puțin până acum 2 ani. Anul trecut nu am fost, că au fost problemele cu virusul, anul ăsta vedem. În opinia mea, o cantitate ideală, dacă reușiți să introduceți, ar fi 40 de litri de nadă, adică 40 de kilograme, 2 găleți de 20 de litri pe zi. Dacă vă ține spatele să le introduceți,
e ok să zicem. Eu aș începe întotdeauna cu semințele, alunele și porumbul, pentru că rămân mai mult acolo pe loc și nu prea îs pești mici, plătici, somni, eu n-am prins aici așa ceva. Nu țin minte. Niciodată n-am prins nicio plătică, cară, Nu. astea n-am. Poate că sunt, sau dar sunt foarte puțini, adică nu, na. Și după aia introduceți, dacă aveți pelete, boilesuri, ce-or fi, nu știu. Tu cu ce dai acum? Eu dau aici Aceeași un chestie? pic de boilesuri și pelete. Ideea e că peletele se dizolvă repede, de-aia le introduc ultimele, boilesurile am mai introdus și azi dimineață, deci aș începe cu semințele și după aia aș continua cu astea. Ok, ăsta e primul băț. Un boile simplu. Voi Ce fel de încerca hot squid din pungă, tare. Voi încerca așa, voi pune și alune în seara asta să vedem dacă intră ceva la alune. Și voi mai pune încă un boiles. Asta e hot squid, probabil cum Frankfurter o să încerc. Totul a fost pus la punct. Distanța, tactica, nădirea, fiecare detaliu gândit. Acum nu mai rămâne decât să așteptăm. Seara se lasă pe Zaiarchi, iar lacul începe să ne spună dacă alegerile făcute au fost corecte. De aici înainte, liniștea și lacul decid totul. Prima trăsătură serioasă. Da, un pește care nu pot să-l întorc. ...21 de kilograme, o oglindă. Mamă, cât e spatele alea. Un pește sănătos la Zaiarchi. Se pare că pește încă sunt aici. Răspund la nădirea care am făcut-o. Da. Super tare. Băgăm repede bățul să vedem dacă mai prindem unul. La mascobait hot squid, o intrată de 18. Simplă. Uite cât e spatele de el. Hello. Viața bună. Nici micul dejun nu l-am luat, dar am zis că dau mic dejun crapilor. Am început cu semințele. Da, azi noapte au fost 3 crapi, cel mai mare 21. În teorie, dacă e așa cum zic eu și cum am observat eu că funcționează lucrurile, pe măsură ce se dezvoltă partida, așa ar trebui să încep să ai din ce în ce mai mulți crapi. Ce vreau să mai fac? În ultima zi să nu mai introduc deloc semințe. Să introduc strict numai boilesuri în ultima zi. Strict numai boilesuri. Să văd dacă are o influență. Mai introduc din peletele și... asta cum le zice? Peletele și boilesurile. De câte ori vrei să bagi azi? 3 găleți. 3 găleți? 3 găleți, normal. După cum m-am așteptat, peste zi niciun fel de mișcare. Nici la mine, nici la vecini, nici la nimeni din ce am văzut eu. Adică la ce să ved, eu n-am văzut pe cineva să prindă un pește. Pregătesc să facem bețele. 2 să fie bilă la ceea ce m-a tras. Și cu una o să dau la Ronnie Rig Pop-Up. Am auzit că ar merge bine aici, nu știu. Rămâne de văzut. Găleata cu numărul 3. Nu o să mai schimb o dată în seara asta, am băut-o pe. Păi acum e doar 6:30 ceasul, cred că 7. La 12. La 12, da. La 11-12, când o să ne culcăm, o să ne mai bag o dată bețele. Beznădăjduitor să nădești toată ziua, nu prins niciun pește, știi? Știu. Și na, să te bagi acolo în mâncare pentru 2-3 ore În care trage peștele. în care trage peștele, exact. Și nu numai eu, dacă te uiți pe lac,
merg spondurile. Da. Aici merg 2 deodată, dincolo mai merge 1. Îți spun sincer că eu după pandemia aia prin care au trecut ei cu peștii, Da. nu mă așteptam să fie lacul la fel de ocupat. Dar îi Ei, Totuși. peștiți. ocupat și Peștiți. probabil că da. Și la vecini am auzit trăsături, am auzit că se mai prind pești mari. Nu, stăteam cu Moni la vorbe despre lacul Jăjarchi, exact la fel a fost și aseară, ții minte? Da. Că pești, că râs, că mers. Și am și avut o trăsătură destul de violentă. Așa pleacă peștii aici. Asta e un lucru care mi-a plăcut la lacul ăsta, întotdeauna sunt hotărâți. Când pleacă, pleacă. Da, și eu mereu îmi zic, bă, ăsta trebuie să fie imens. Uh, Și nu-i tot timpul imens. nu uite când da. Lacul e destul de trecut. Nu-i nimeni cu activitate. Dacă te uiți încolo, nu se vede nimeni fiind vin. E și asta un semn bun totuși că peștii vin încoace. Mascubeit Hot Squid punctează din nou. Se pare că spombul s-a meritat. Rămâne să vedem peste noapte dacă e așa. Îi vom da drumul și băgăm bățul la loc. Uite ce coadă are. Extraordinar. Da, se pleacă de pragul ăla de moș. Așa a fost și rândul trecut. Da. Acum care simțeam să freacă firul de el, știi? Același boiles, de 22 de data asta. Numărul 2, când vine la 31, Moni? Următorul. Următorul. Numai că Să eu sperăm. voi fi dormind și tu va O să trebui să mă trezești. trezești. Bine, hai să dăm drum. Un crab de 20 de kilograme, a început să plouă, schimbarea atmosferică de care vorbeam. Am zis că e mai mare, sincer, dar se pare că numai 20 de kilograme. Dublu deal a fost. Primul l-am scăpat, dar nu a fost așa de mare. La vecinul îi trage. Noaptea a trecut fără evenimente mari. 5 prezentări, din care 3 pești adus pe mal. Misterul lacului Zaiarchi rămâne. Mai sunt pești aici sau totul s-a schimbat? Dimineața aduce o nouă zi de pescuit și poate adevărul. Mă mers la ceva cumpărături. Sunt curios să văd dacă contează cantitatea de nadă, dacă o să am mai multe sau mai puține trăsături. Asta o să introduc o găleată de semințe plus o găleată de boilesuri cu pelete. Dar de data asta numai boilesuri mari. Și mâine îi se introduc o singură găleată de boilesuri, atât. Da, am fost la băieții de lângă mine, care au stat o săptămână. Unul dintre ei mi-a povestit că au pescuit pe platou sau plajă, nu mai știu, una din ele două. Acum 3 săptămâni și avea câte 25-30 de trăsături pe zi. Și că la un moment dat și-o scos bețele și că nu avea trăsături noaptea, ceea ce confirmă ceea ce am spus eu, că peștii coboară noaptea. Ne-am apucat și noi să facem grătarul și a început să plouă. Că cam când te cora. Și afară plouă și e trecut de ora 9. Am băgat în corp inițial, dar să nu se apune prea tare corpul, l-am scos afară, dar acum îl bag înapoi înăuntru, că a început să plouă iarăși tare. Plouă mult în Croația. Data asta am prins vremea destul de. Da. Anul ăsta o plouă mult. Stăteam de vorbă cu Moni și ziceam, cum am zis, aseară au venit mai târziu, mai repede, ne certam la ce oră au venit, când au venit și o plecare bățul din stânga. De obicei am observat că bățul din stânga pleacă primul și nu-mi explic de ce. Întotdeauna cel din stânga. Deci, în teorie, cumva, eu cred că peștii vin așa pe malul ăla și se întorc și atunci ajung aici la mine. Dar tu ai văzut că acolo apa e foarte mică. Da, aici în stânga. Da.
Cred că e premiu pentru cel mai mic pește al partidei de până acum. Exact la aceeași oră ca și aseară. Da. Dar e pe script. Exact așa am schimbat bețele și Serios, că Da. exact la aceeași oră ca și aseară. E ăla de seară. Uitați-vă ce frumusețe! Un crab de 22 de kg și jumătate. Muscovite hot squid. E bun dat drumul și sperăm că mai vin și alții. Următoarea noapte se desfășoară la fel. Un crab peste 20 de kg și 2-3 crapi mici. Frenezia trăsăturilor, cea pentru care Zayarchi este cunoscut, întârzie să apară. Simt că trebuie să schimb ceva. Poate tactica ultimei zile ne va aduce în sfârșit succesul. Ce faci? Am zis că încerc totuși ziua, dar nu prea cred că are sens. Totuși. Astăzi e ziua în care vom introduce o singură găleată de 10 litri de boilesuri, deci în jur de vreo 5 kg de boiles. Nu cred că le introduc pe toate odată. O să introduc 10 spomburi acum, mai târziu după aia, să fie boilesuri cu diferite grade de dizolvare în apă și jumătate de găleată înainte de trăsături. Deci probabil că în 3 serii o să le introduc. Semințele ai terminat cu ele? Da, am terminat, nu mai introduc semințe. Oricum am dat o tură de lac, am întrebat în stânga, în dreapta cum s-a prins și din ce am văzut eu nu s-a prins 30 plus, din ce am întrebat la cine am întrebat. Cert e că lacul are încă o populație foarte bună de pește și pești mari, dar nu mai e chiar ce-a fost. Aia e sigur. Și despre locuri ce zice lumea? Standuri. Plajul mers, din punctul meu de vedere, din ce am discutat, acolo prin ce mai mulți pești erau și în direct când am fost eu și prindeau ziua. Poate că și din cauza că e scăzut nivelul apei, nu știu. Mă pun să strâng panoul. Panoul ăsta de 600 de W de la All Powers mi-a ținut pe noi curentul fără probleme în toate excursiile care le-am avut anul ăsta. Nu pot decât să recomand. Ăsta ar fi. Uitați-vă, așa se închide, sper că l-am strâns bine, da? Destul de repede se închide și se face. Acum, noi avem nevoie de așa de mare pentru că suntem mulți, se consumă mult curent. Dar avantajul la el e că dacă mergeți și nu-i vreme frumoasă să se încarce și prindeți o zi cu soare, când e ziua aia cu soare îl puneți și ați încărcat tot ce aveți nevoie, pentru că are capacitate mare și când îți nori. Acum, de exemplu, îmi introducea în jur de 200 de W, deci e ok. Destul de greu, în jur de 15 kg, dar no, dacă aveți partide lungi de făcut, nu pot decât să recomand. Uitați-vă în descriere detalii despre el și un cod de reducere de la All Powers de 10% pentru pescari, Fishing 10. Sunt curios să văd dacă pe boilesurile care le-am băgat astăzi o să vină pe crapii mari la noapte. Ce am nădit, cum am nădit diferit de data asta, n-am mai nădit pe punct fix, am nădit o zonă și am încercat pe cât posibil să răspândesc pe zona respectivă. Nu știu dacă se vede în față, există două seturi de pom mai lungi. În dreptul unul care a căzut acum. Ăsta e stânga și dreapta e cel de-al doilea set de pom. I-am luat ca și target pentru că, uite, se și vede un crap acolo cu mai departe s-a arătat. I-am luat ca și target pentru că mă ajută noaptea, deci cam aia e zona care am nădit-o. Am nădit și 110 metri și 190. Când mai departe, când mai aproape, în funcție de cum am oprit spombul, cât de tare am lansat, să fie răspândite boilesurile ca
peștii să le găsească mai greu, speranța că le vor place și o să vină trăsăturile. Sunt chiar curios să văd dacă va face o diferență, chiar foarte curios. Spre deosebire de celelalte serii, prima trăsătură a venit cel mai repede astăzi, nu? Cu 2 ore mai repede. O primă trăsătură, peste patul de nadă. A venit foarte greu. Mi s-a părut. Mă duc la el? Deci după crapul care l-ați văzut mai înainte, au avut 19 kg, în timp ce mi-am luat wader și că am zis că nu mai vreau să intru să mă ud, am avut trăsătura la al doilea băț. Se pare că tactica boile suri numai dă roade. Un crap de 16 kg, dublu drill, Masco Bait Hot Squid de 2 ori. Se pare că boile surile funcționează. Să sperăm că, nu știu, sper să vină ceva mai mare. Pește frumos, îi vom da drumul și repede băgăm bețele. Numai ce am introdus unul din cele 2 bețe la care am avut trăsătură, când m-am dus să-l pregătesc pe celălalt, a plecat următorul. Ăsta e Zaiarchi pe care îl cunosc eu. Asta mă aduce aminte de partidele de aici. Adică în momentul în care veneau pești, că îți plecau toate 3 bețele, nu? Mici, mari, nu conta. Și cam așa, genul ăsta de pești care i-am prins, 19, 17, după aia mai venea unul mare, un 24, 27. Stai peste 20, zic eu. $25 de kilograme de jarchi. Super tare. Ultima noapte a adus în sfârșit rezultatul mult așteptat. Un crab frumos de peste 25 de kilograme și multe alte capturi. Acum, dimineața, e momentul să povestesc ce s-a întâmplat și să trag concluziile acestei partide. Nu te interesează, mă, ce am prins azi noapte, că nu m-ai întrebat nimic în dimineața Mă să asta. te întreb pe drum. Urma să mă întreb pe drum, da. La o cafea, uite, pe aici sunt toate strânse, salteaua, wader și bețele, ne pregătim să plecăm. A fost o noapte, cea mai bună noapte aici și vreau să vă zic că nu cred că a fost din cauza faptului că o să obișnui peștii, eu zic că a fost din cauza faptului ce am nădit. Și un fapt iară care ar putea să fi fost să influențeze că s-au schimbat vecinii din dreapta. Celălalt pescar care a venit, am văzut că au făcut 2 lucruri deosebite, nu mai pescuit așa de departe, unul, dar au prins și el foarte bine azi noapte. Dar au fost un pescar în loc de 2. Pescar în loc de 2, da. Și, dar eu, în continuare, cred că nu asta, eu zic că faptul că am nădit doar cu boile suri. Asta e părerea mea. Ori simți boile suri le-au plăcut și, ca și idee, am avut așa o șarjă de nu știu dacă șarjă e corect spus, 2 seturi de pești. Primii care au venit, La 8, ori fost aia. da, La 8 primii, jumate. na, ăia au fost mai mari. Ăia au fost din ăia mari. Au fost și ăla de 25, au fost 19, au fost 17 sau cât au avut ăla 16, celălalt am mai scăpat pe unul. Ce au fost mari. Și ce a fost interesant, că 4 bețe ori. Da, exact la fel s-a întâmplat și noaptea. La fel? Exact la fel s-a întâmplat și noaptea. Exact la fel. M-am dus, nu am mai tras nimic, după aia a venit o perioadă de acalmie și la, nu știu cât să zic, 2-3, ori venit. Când ori venit, toate bețele nu au plecat. Toate, absolut toate, nu mai rămas niciunul. Adică am avut dublu drill, am băgat celelalte 2 bețe, mi-a plecat bățul din mijloc, deci am mai prins vreo 4 sau 5 pești. Și iarăși, atunci ce am făcut, dar atunci ce mi-au venit peștii ăștia următorii care au venit, au fost mai mici. Ăștia au fost din gama în jur de 10 kg. Am zis că mă trezești tu dacă merită.
Au fost mai mici. Toți cei care au rănit în tura 2 au fost mai mici. Și atunci decizia care am luat-o a fost, când au plecat toate bețele, am zis hai să... au fost tot 4 împins, sau tot ceva în genul ăsta, tot așa au plecat toate. În timp ce aveam drill, a plecat altul, a mai plecat altul și așa mai departe. Am zis hai să schimb și am trecut pe boilesuri mai mari, astea care le pescuiam la Cărlig erau de 22 foarte uscate, astea alte de 24, 25, ce-a făcut domnul ăsta noapte ori nădit. O nădit, da, nădea și seară. O nădit noaptea. Ceea ce cred că, așa stând acum și mă gândesc, eu cred că ar ajuta, adică să pescuiești toată noaptea. Să dormi ziua, să pescuiești noaptea. Seara te pui, bagi, așa și după aia te pregătești și când vine începi să mai dai cu spombul. Dar asta, azi noapte, a fost zaiarchii pe care îl cunosc eu. Da, n-ai putea să duci nu știu câte nopți de genul. Nu, dormi ziua. În schimb, întorci somnul, dormi ziua și pescuiești noaptea. Singurul lucru care e nasol noaptea, adică două lucruri nu-mi plac noaptea. Unul, nu prea vezi unde ți aterizează, întotdeauna mă uitam după fire să văd cam unde s-o dus, dacă am lăsat bine sau nu. Și doi, pozele cu pești nu ies așa. Asta am să spun și eu, nu ți-e pozele cu pești noaptea. Pozele cu pești, filmările nu ies așa de bine, nu se vede, e mai... Are și noapte frumusețe ei, dar când tot pescuitul se desfășoară numai pe noapte, gândiți-vă și la cadrele care le vedeți pe la mine, cum ar fi să filmez tot noaptea. Da, de data asta doar noaptea am filmat. Doar noaptea am filmat, da. Doar noaptea am prins, nu. Doar noaptea am prins, da, pentru că nu... Nici nu are sens acum să-mi luați bețele, pentru că nu mi-ar fi trasă nimica. Asta e... Consider că cel mai important lucru, poate că a fost și un cumul de factori, dar eu zic că cel mai important lucru a fost nădirea strict numai cu boilesuri și mai multe. Pentru că în momentul în care ei le-au simțit, ori venit și atunci au început să se bată acolo pentru ele și plecat. Ați văzut și voi, toate bețele. Prima serie a fost Tristă și Moni și atunci a putut filmat. La a doua serie nu am mai filmat. La a doua serie am fost eu singur. Am zis că nu mai ies. Da, la a doua serie am filmat eu cu GoPro, dar nu le-am filmat în timp ce ăsta. Eram și destul de obosit, asta a fost deja mai târziu, asta a fost pe la 3, de la 3 până la 5, da. A fost și frig azi noapte. Da, a fost rece și la un moment dat am jucat cu gândul să le scot, am zis nu le scot, că ultima noapte trag tare să văd dacă reușesc să prind ceva mare, dar mi-am dat seama din start, după ce am prins 1, 2, 3 din ăștia mai micuți, am zis nu, ăștia sunt mai mici, hai să pun boile mai mare. Poate că așa și fost. Au venit un grup de pești mari, ai avut răsăturile de la aia au plecat mai departe, după aia a venit grupul de pești mici. Probabil. Nu știu dacă a fost împreună sau nu. Deci data viitoare, care e strategia? Data viitoare, care e strategia? Prima strategie, nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut. Ajută mult canalul, nu știu, sper că vă plac filmele mele, dacă nu, dați swipe mai departe, nu e nicio supărare. Dacă v-ați uitat până aici, vă mulțumesc. Dacă ați ajuns până aici și v-a plăcut conținutul, înseamnă că canalul merită o abonare. Gândiți-vă că dacă mă uit pe canal, cred că 20% din vizionări sunt de la abonați, restul sunt de la persoane care mă urmăresc doar când postez fără să se aboneze. Abonarea ajută la a-mi demonstra mie că, nu știu, fac bine ceea ce fac și, nu știu, următoarea strategie, am zis că pe altar le-ar plăcea să pescuim pentru că îi frumos se vede dealul de acolo, iarăși nu e un loc cu pretenție, e un loc văzut mai slab. Strategia următoare probabil doar cu boilesuri, așa că abonați-vă, porniți notificările, dați un like dacă v-a plăcut, fire întinse și să ne vedem cu bine pe baltă. Salutare!